Această emisiune vă este oferită de Spitalul Veterinar Antivet. Bună ziua și bine v-am regăsit la emisiunea Prieteni Fideli. Atunci când ieșiți la plimbare cu cățelul, ar trebui să aveți în vedere faptul că unele locuri pot fi periculoase pentru acesta. Un exemplu ar fi aristele, care pot fi extrem de periculoase la animale. În continuare vom urmări cazul unui cățel căruia i-a intrat o aristă în ureche foarte aproape de timpan. Cum ne putem da seama că animalul nostru se confruntă cu o astfel de problemă și cum trebuie să acționăm în astfel de situații, ne spune chiar acum medicul veterinar Adela Ghibu. Bună ziua, doamna doctor! Ce a pățit micuțul nostru patruped? Micuțul nostru patruped a pățit o afecțiune frecventă în perioada aceasta. I-a intrat un spic de iarbă în ureche. Domnii proprietarii lui Biju au fost foarte atenți și l-au adus în timp util. În momentul când a început să scuture din urechi, să-și țină capul aplecat într-o parte, au sesizat că ceva este în neregulă și l-au adus imediat. Aristele acestea, spicele acestea de iarbă se agață inițial de ureche în păr și apoi prin scuturări ale capului, mișcări frecvente, avansează pe conductul auditiv înspre timpan. La bietul Biju chiar i-a atins ușor timpanul și are o mică rană pe timpan, dar din fericire o să se vindece. De asta este foarte important ca proprietarii, când văd primele semne că scutură din urechi sau ține capul un pic aplecat sau dintr-o dată schiaună de durere, trebuie adus. Se mai pot implanta și la nivelul degețelelor, aici în spațiu interdigital. Și tot așa, la început se prinde blană și apoi, cum animăluțul tot calcă, avansează și pot să avanseze sub piele până sus. Aici primele semne sunt că se inflamează, apare așa ca o umflătură între degete. În momentul acela începe și o secreție purulentă și trebuie neapărat adus și văzut, făcut tratament și scoasă arista. În ce constă tratamentul pentru timpan? Pentru Biju, pentru că a fost afectat și timpanul. Biju o să primească și un antibiotic pe cale generală și picături locale cu antibiotic. Cam o săptămână, săracul o să tot fie chinuit, curățat în urechi, aplicate picături, dar o să se refacă, o să fie ca înainte. Ce trebuie să evităm? Ce locuri trebuie să evităm pentru a nu În general trebuie evitate locurile cu iarbă înaltă, uscată, de acolo agață cel mai des. Dar și de la o plimbare în fața blocului, dacă cumva au ajuns într-un gard cu iarbă, poate să pățească asta. Important e ca după fiecare plimbare proprietarii să verifice urechile și lăbuțele. Mulțumesc frumos pentru informație. Vorbim astăzi despre o boală parazitară foarte gravă, babesioza. Aceasta este produsă de un parazit unicelular transmis prin intermediul căpușelor. Semnele clinice majore care trebuie să îngrijoreze proprietarul și pentru care trebuie să se prezinte de urgență la medicul veterinar sunt apatia, lipsa poftei de mâncare, febra, anemia sau urina de culoare închisă spre brună. În caz contrar, această boală se poate agrava și poate fi letală. Primul pas în prevenirea babesiozei este deparazitarea externă regulată a animalului, cu produse adecvate și recomandate de medicul veterinar. Dar mai multe amănunte despre această boală, dar și despre tratamentul și prevenția ei, ne spune chiar acum medicul veterinar Daniel Bejan. Astăzi vorbim despre babesioză cu domnul doctor Daniel Bejan. Bună ziua, domnul doctor, ce ne puteți spune despre această boală? Bună ziua! În primul rând vreau să menționez faptul că babesioza este cea mai frecventă boală transmisă de căpușe. Din păcate, am diagnosticat-o destul de des și în cadrul spitalului nostru. Cum se manifestă această boală? Semnele clinice pot să apară în prima fază de la o simplă abatere și lipsa poftei de mâncare, până la creșterea temperaturii. Ulterior apare o urină modificată ca și culoare, urina devine închisă la culoare.
apare anemia și apare ictero, acea îngălbeneală a mucoaselor, datorită faptului că acest parazit, odată transmis de căpușe în sânge, el lizează și parazitează eritrocitele, celulele roșii ale sângelui. Se transmite doar de la căpușă la animal sau și de la animal la animal, de la cățel la cățel? Căpușa este vectorul pentru acest parazit. Ea, odată ce se hrănește pe un câine bolnav, să zicem așa, se dă jos de pe acesta, urmând o altă fază a ciclului biologic, se infectează de la câinele bolnav, ulterior, dacă se urcă pe un alt câine, da, îl poate infecta și pe acela. Cum putem trata această boală? În primul rând, boala aceasta trebuie diagnosticată foarte, foarte cert. Aceasta, pe lângă semnele clinice care uneori pot păcăli un medic veterinar mai puțin experimentat, de exemplu, se poate confunda foarte ușor cu o cistită, o infecție a vezicii urinare, prin acea culoare modificată, sau temperatura ne poate duce cu gândul la multe alte boli. Însă, odată ce vedem aceste semne, este bine să ne adresăm unui medic veterinar sau unui cabinet veterinar care poate face și un examen hematologic, în primul și în primul rând, o numărătoare de eritrocite, de leucocite și chiar un frotiu sanguin, chiar o colorație din sânge. În funcție de semnele clinice, în funcție de gradul de infectare cu acest parazit, tratamentele diferă. Cele mai multe sunt de lungă durată, sunt anumite antibiotice care merg foarte bine pe acest parazit și care nu au efecte secundare foarte majore asupra pacientului. Sunt și tratamente mai invazive, mai dure puțin, care se recomandă doar în anumite situații de infestații mai masive sau în situații mai grave, însă fără alte modificări secundare. Și aici, când spun modificări secundare, mă refer mai ales la insuficiența renală acută. Fiindcă acest parazit, prin distrucția eritrocitelor care o provoacă în sânge, duce la un blocaj renal, fiindcă aceste eritrocite trebuie să se filtreze la un moment dat pe undeva, ele blochează, din păcate, rinichii. Chiar complexele imune care se produc între parazit și organism pot duce la blocaj renal. Aceasta este și complicația secundară cea mai urâtă și, din păcate, am întâlnit-o în anumite cazuri nediagnosticate la timp, cu o evoluție destul de urâtă. Ne-am întâlnit cu aceasta, rezultatul în acele cazuri este unul, din păcate, grav și cu prognostic grav. Poate să recidiveze dacă nu este tratamentul făcut complet la animal? Da, niciodată tratamentul făcut nu oferă o garanție de 100%. Pacientul a scăpat complet de acel parazit. Trebuie ținut sub supraveghere, trebuie ținut sub control, fiindcă în anumite condiții de imunitate scăzută poate să reapară boala. De asemenea, nimic nu îl protejează de o reinfestație ulterioară cu o căpușă care iarăși să conțină acel parazit peste câțiva ani și să se întâmple din nou să facă această boală. Da. Deci să înțeleg că nu prea avem cum să prevenim această boală. Nu există nici vreun vaccin, mai ales că este sezonul cald. Pentru această boală la noi în țară vaccin nu există. Singura prevenție care o putem noi face este deparazitarea externă a animăluțului nostru, astfel încât să nu fie mușcat de căpușă și astfel încât să nu existe riscul inoculării în sânge a acestui parazit. Periodic, la 3 luni? Periodic, chiar și lunar. Chiar și lunar depinde foarte mult de ce produse folosim, de zona în care ne aflăm, cât de expusă este infestație cu căpușe, cât de expusă este și acestei babesioze, cât de se numește zone babesigene, aceste zone. Ce ne recomandați la deparazitarea externă? De obicei, noi folosim cu foarte bun succes acele pipete spot-on, care se aplică în zona cefei, au o perioadă bună de protecție, undeva la o lună. Ulterior, chiar putându-se aplica o zgardă profesională antipureci, care iarăși oferă o protecție destul de antipureci și căpușe, destul de lungă, 4 luni, 6 luni. Iarăși depinde foarte mult de pacient, vârsta lui, talia lui și zona din care provine. Acum nu trebuie să ne gândim sau să ne speriem de fiecare căpușă care o vedem. Zonele în care căpușele au și acest parazit înăuntru lor sunt mai izolate totuși.
Iarăși depinde foarte mult de timpul care s-a scurs de la inocularea căpușei în piele până îl transmite acel parazit, fiindcă niciodată în primele ore nu va putea să se activeze parazitul din căpușă, ci să pătrundă în sânge. Care este perioada? Undeva la un 24, chiar 48 de ore după ce s-a prins căpușa, începe să se activeze parazitul și să intre în sânge. Dacă găsim pe cățelul nostru o căpușă și ne venim cu el la doctor și se scoate căpușa la timp, există posibilitatea să fie infectat cu această boală? Dacă venim în perioada aceasta critică de un 24 de ore, șansele sunt extrem de minime. Plus să nu uităm, fiecare organism reacționează în felul lui. Pe lângă acest lucru, cam 50% din căței care, să zicem că au fost mușcați de o căpușă și care conține babese, pot să nu facă boala, fiindcă organismul lor răspunde foarte bine imunitar. Mulțumesc frumos pentru Mare informație. plăcere! Pentru că tot am vorbit despre deparazitarea externă la animalele de companie, aflăm acum și cât de importantă este aceasta, mai ales în sezonul cald. Stilistul canin Manuela Manu ne va da câteva sfaturi utile pentru a ne feri micuțul patruped de căpușe și pureci, dar și de alți paraziți. Astăzi vorbim cu doamna Manuela Manu despre deparazitare. Bună ziua! Ce ne puteți spune despre deparazitare? Cum se face corect deparazitarea animăluțelor? Bună ziua! Bine ați venit din nou! Astăzi, într-adevăr, vorbim despre deparazitarea externă a animăluțelor. Deparazitarea este foarte importantă, în primul rând pentru ei, dar nu în al doilea rând și pentru noi, pentru membrii familiei noastre. Un cățel sau o pisicuță sau, haideți să spunem, chiar și un porcușor de Guinea care are paraziți, deci nu numai, sau un iepuraș, până și păsările au paraziți, deci trebuie urmărite în sensul ăsta. Deci sunt foarte neliniștiți, pot apărea pe pielicica lor diferite probleme dermatologice, fac tot felul de reacții alergice. Deci este foarte important pentru ei și pentru noi să le facem deparazitare externă la timp. Deparazitarea se poate face fie cu acele spotonuri, sunt acele pipete care se pun pe gâtuț aici pe spate să nu ajungă să se lingă, fie cu pulberi speciale, cu zgărzi antiparazitare și chiar cu spray-uri. Există și acele spray-uri. Eu recomand în majoritatea cazurilor acele spotonuri, acele picături puse după gât, pentru că au o remanență mai mare. Ele intră în pielea animăluțului și atunci ele protejează toată suprafața corpului, chiar dacă noi punem aici soluția. Mă întreabă unii clienți, pe cum punem aici și aici nu, pentru că intră și se întinde pe tot, se împrăștie pe tot corpul. Cam cât timp are efect? Depinde de soluție, depinde de firmă, deci pe timpul verii este recomandabil să se pună cam lunar. Ceea ce vă recomand, prietenește ca între iubitorii de animale. Dacă mergeți la iarbă verde, cum ziceam și cu clienta mea, acum povesteam că merge la iarbă verde și ce să facă, chiar dacă eu pus acum 2 săptămâni pipeta. Ar fi foarte bine să aibă un spreiuț în casă, antiparazitar, și înainte de a merge la iarbă verde, într-o excursie undeva, într-un mediu unde infestația poate să fie mai mare, spreiat în unele locuri. Și atunci pericolul fixării unei căpuși atunci este redus, pentru că dau de mirosul la care le țin la distanță. O altă problemă, așa, deci este, lumea mă întreabă, clienții mei mă întreabă, folosesc șamponul antiparazitar. Mie nu mai îmi trebuie altceva. Eu cred că este o greșeală aici, pentru că multă lume nu știe că acel șampon antiparazitar omoară puriceii care sunt pe corp, în blănița animalului, dar rămân ouăle. Și din acele ouă, în câteva zile, apar puricei și iar începe aceeași problemă și o luăm de la început. O altă problemă, în acest sens,
foarte, foarte importantă. Sunt persoane, și nu puține în ultima perioadă, care au mai multe animăluțe. Au pisicuțe, cum am și eu, și căței. Deci sunt mai mulți. Atunci este pericolul să se se transmită de la unii la alții. Exact. Este foarte important și foarte important este să facem deparazitare externă și în casă. Sunt soluții speciale cu care se stropește în casă, soluții care se pulverizează, se pun în anumite recipiente speciale, se pulverizează 2 ore, de obicei se lasă încăperile închise, după 2 ore și să nu fie nimeni, nici noi, nici animaluțele, după 2 ore nu mai au niciun efect nociv asupra noastră sau a lor. Alt aspect, pentru puiuți. Tot așa clienții mă întreabă: doamna Manu, uitați-vă, am un puiuț, are 2 luni, eu ce pot să-i pun? Sau îi văd pus gărdițe deja la gât, antiparazitare, și au 1 lună jumate, 2. Deci majoritatea, clienților nu se uită la prospect, trebuie citit prospectul, trebuie întrebat vânzătorul, întotdeauna trebuie consultați medicii ce anume pot să folosească pentru deparazitare externă la puiuți. Deci numai anumite produse sunt recomandate pentru acești puiuți. Pentru puiuți, care este vârsta minimă pentru a le putea face prima deparazitare externă? Este un spray special care îl folosim acum și este o pudră care merge foarte bine și nu este nocivă pentru puiuți. Începând de la 2 săptămâni se poate face. Foarte mulți clienți vin cu cățeluși aduși din canise sau de unde sunt cumpărați, așa, și sunt cu paraziți pe ei. Și atunci, prima dată când vin la noi, colegii mei frumos îi deparazitează extern. Mulțumesc frumos pentru informații. Vă mulțumesc și eu că ați venit și vă aștept din nou și sper să fiu utilă. În cadrul urgențelor veterinare de astăzi vă prezentăm cazul unui cățel care a suferit o ruptură de ligament. Acesta a fost supus unei intervenții chirurgicale care a fost un succes. În materialul următor, medicul veterinar Constantin Mihailă ne va da mai multe informații despre ce presupune ruptura de ligament, care sunt primele semne pe care stăpânii le pot observa la animalele lor, cât va dura recuperarea, dar și care este tratamentul pe care pacientul nostru va trebui să-l urmeze. Bună ziua, domnul doctor! Ce a pățit pacientul nostru? Da, este vorba despre un câine proaspăt operat. A avut o ruptură de ligament încrucișat cranial. A fost operat în urmă cu un sfert de oră. Acum a ieșit din operație, este încă tot sub anestezie. Datorită faptului că ligamentele încrucișate se rup, deci se produce ruptura lor, există o laxitate destul de mare și o, spunem așa, o ușoară stare de mobilitate excesivă între femur și tibie. Datorită acestui lucru, câinele începe să șchioapete, nu mai are foarte bun mersul, apare șchiopătura de diferite grade. Dacă este în prima fază, poate să fie o șchiopătură de gradul 1-2. Aici deja câinele a ajuns la o șchiopătură de gradul 3, aproape că nu mai punea piciorul jos, deci nu mai făcea sprijin. Au apărut osteofite, ceea ce vă arătam, sunt aceste osteofite, aceste oase moarte care au apărut de o parte și de alta a condilelor femurale, inclusiv aici în jurul crestei tibiale și pe platoul tibial, și sigur că noi am, de fapt, operația a constat în refacerea ligamentului încrucișat cranial. Este o operație extracapsulară prin care se vine cu un ligament artificial și se reface, să spunem așa, stabilitatea piciorului. Sigur că va urma o perioadă de fizioterapie, va urma o perioadă în care acest mascul frumos va trebui să facă o ușoară, să spunem, dietă de mișcare, în sensul că se va reduce mișcarea, se va ține într-un spațiu în care să nu sară, să nu coboare scări, să nu urce scări, să nu facă efort prelungit. Perioada de recuperare merge până la 3 luni de zile.
Dacă este să ne referim la cauzalitate, la patologia acestei afecțiuni, pot să vă spun că de obicei apare la masculii ușor supraponderali sau femelele supraponderale sau nu numai la cei care sunt cu un temperament foarte nervos, cu un temperament, să spunem așa, mai coleric, care sar foarte mult, care fac mult efort, de la lovituri se poate întâmpla și se produce ruptura ligamentului. Este de recomandat să nu se procedeze, ca proprietarii să nu procedeze ca în acest caz, pentru că proprietarul de teamă operației a venit după 3 luni, chiar 4 luni și s-a agravat foarte mult, dar ceea ce este, să spunem, destul de complicat este faptul că cresc aceste oase moarte, aceste osteofite care vrem să le arătăm și proprietarului, aceste osteofite pe condil și pe de o parte și de alta a crestei tibiale și sigur că atunci este durerea foarte mare și trebuie să fie operați, pentru că altfel se complică și fac aceste fenomene de artroză, chiar artroze cronice degenerative, în care apare șchiopătura, exact ce spuneam, de diverse grade. Există posibilitatea să se mai întâmple la membru acesta, cu siguranță nu. Riscul mare este să apară și la membru congener, la membru posterior stâng. Pe dreptul cu siguranță nu va mai apare, se va forma aici o stabilitate foarte bună a articulației, deci nu avem nicio problemă. Deja se încearcă să se trezească, iată, așa, și cu siguranță nu vor fi probleme, dar sigur că va trebui să aibă mare grijă de el. Tratament în continuare pe lângă mișcare redusă? Tratamentul va fi tratament cu antibiotice, tratament cu condroprotectoare, deci tot ce înseamnă medicație condroprotectoare, de asemenea medicație antiinflamatorie o vreme și sigur că este foarte important și foarte important exact ceea ce spuneam, să fie redusă mișcarea, să stea singur într-un padoc, să va purta guler, să nu se umble la operație, vedeți că are și un pansament protector. După cât timp se vor scoate firele? Firele se scot după 12 zile. Pansamentul protector mai repede, este o sutură intradermică, nu are fire la piele, doar că este acest pansament protector prins la piele ca să protejeze cât mai bine operația și el să nu ajungă cu gura acolo. Fiind un pic și mai grăsuț, cu siguranță va ajunge mai greu să se prinde cu gurița la operație, dar totuși trebuie să luăm măsurile de precauție. Oare pentru a preveni încă o ruptură de ligament la celălalt picior, ce ar trebui să facă stăpânul pentru a slăbi în principal? Este bună întrebarea ta, Camelia. Cred că cel mai important este să puțin să mai slăbească, deci 1 kg, 2 ar fi bine să mai reducă din masa corporală, să primească o alimentație cu condroprotectoare, este foarte important. Noi recomandăm de la cele 2 firme, Royal Canin Hills, mâncare cu condroprotectoare, deci tot ce înseamnă condroitină, glucozamină, partea de acid hialuronic, boswellia, deci sunt substanțe active care ajută foarte mult capsula articulară, că de multe ori se produce și o lărgire sau deșirarea capsulei sau, să spunem așa, o laxitate mare și în capsula articulară atunci când se rupe ligamentul încrucișat. Și de aceea sunt niște metode extracapsulare și de sutura capsulei și de prinderea acestui ligament și până la urmă noi de fapt refacem structura ligamentului natural. Noi o gândim printr-o metodă de operație în care să stabilizăm piciorul și să nu mai fie această mișcare între femur și între tibie. Deci toată problema este de o mișcare exagerată. Aici nu este rupt ligamentul, sunt și cele colaterale bune și cele mediale. Sigur, acesta este cranialul și de aceea mișcarea este de, să spunem așa, de dute vino între condilii femural și platoul tibial. Aici sunt meniscurile, este foarte important să se știe că este aproape anatomia de la membru unui om, așa, și sigur că și la om se întâmplă aceste lucruri, în special la sportivi, la cei care fac sport, la cei care fac schi, la cei care joacă fotbal, sau de multe ori se întâmplă datorită unor
mișcări bruște a piciorului sau situații și la cei care nu fac sport se poate rupe. Dar sigur, revenim la patrupezii noștri, la animăluțele noastre, la ei destul de frecvent avem această patologie și este o operație care noi o facem curent în clinica noastră, în spitalul nostru și, să spunem așa, avem foarte multe cazuri rezolvate. Pe el îl așteptăm la control, pentru că nu este de la noi din județ și o să vină la control dumnealui peste 3 săptămâni să-l vedem. Domnul doctor, vă mulțumim pentru informații. Da, cu multă plăcere. Vă mulțumim pentru atenție și vă așteptăm și duminica viitoare la aceeași oră pentru a afla mai multe informații despre prietenii noștri fideli. De asemenea, ne puteți scrie și pe pagina noastră de Facebook Prieteni Fideli. La revedere! Această emisiune v-a fost oferită de Spitalul Veterinar Andivet.